Ce sunt icoanele? Sunt chipuri care ne aduc aminte de persoana care o reprezintă. Deci, când ne închinăm la icoane, nu ne închinăm la materialul din care este făcută, ci la cine este închipuit pe ea. Sunt unele credințe greșite care spun că nu-i permis să ne închinăm la icoane, căci este idolatrie și e oprit de Dumnezeu în Sfânta Scriptură. Este adevărat că în Vechiul Testament a fost oprită închinarea la chipuri cioplite și ne spune și pentru ce, ca să nu cadă în idolatrie cum făceau egiptenii. Evreii erau înconjurați de popoare care se închinau la idoli și ei înșiși erau foarte inclinați să facă la fel, cum s-a întâmplat cu viselul de aur. Când primejdea închinării la idoli era înconjurată, chiar și în Vechiul Testament erau icoane. Așa erau sculptați heruvimii pe sicriul legii. Vedem asta în Cartea Ieșirii. Tot așa împăratul Solomon face heruvimi în templul Ierusalim. În Noul Testament nu se scrie nimic nici pentru, nici contra icoanelor. Istoria ne arată însă că la începutul creștinismului s-au folosit icoanele. Învățatul arheolog italian De Rossi, în cartea Roma subterană, arată că pe timpul primilor creștini se foloseau 6 feluri de icoane. Icoane care închipuiau persoane sau simboluri ale credinței, icoane care închipuiau parabolele Mântuitorului, icoane biblice din Vechiul Testament, icoane de ale Mântuitorului, scene din viețile sfinților, subiecte liturgice, precum botezul, cina cea de taină, etc. Unele din acestea sunt chiar de pe timpul apostolilor. Sper că am reușit să vă spun ce sunt icoanele, iar noi ortodoxi când ne închinăm lor, nu săvârșim în niciun caz idolatrie, deoarece noi nu ne închinăm la materialul din care este făcută icoana, ci la cine este închipuit pe ea.